Salutare! Sunt în Grădina Botanică din Timișoara. Aici poartă numele de Parcul Botanic. Este mult mai mică decât cea din Cluj. Aia din Cluj este a doua sau a treia din Europa. Este mai mică și mult mai jegoasă. Jegoasă rău de tot. Mai jegoasă decât Parcul Cismigiu din București, dacă vă puteți imagina așa ceva. Și decât Herăstrău. Da, Herăstrău e și mai mare. Îmi place atmosfera de Grădina Botanică. Dar aici nu este absolut nimic care să mă ducă cu gândul la Grădina Botanică. Pe niciun pom nu scrie nici măcar ce e, nici măcar de câți ani e. Adică mă gândesc că ar trebui să scrie o vârstă. S-a născut în 1997, a copilărit de când s-a născut în acest parc și aici promite să moară și va fi îngropat cu flori și cu fanfare. Deci nu scrie absolut nimic din toate astea. Partea și mai interesantă este că de acest parc are intrare liberă. Toate celelalte grădini botanice se plătește. Se plătește 1 leu, se plătește 5 lei. În București poate se plătește 10 lei dacă vrei să faci poză. Probabil cel copace de lucruri de autor, nu știu. Nu-mi imaginez orice alt motiv pentru care plătim cu grădină botanică. Iar aici, abia am găsit un loc liber să mă filmez. Pe acolo era un buldozer care își făcea el treaba sau mă rog ce făcea. Mai în partea aia era un clopot de biserică. Și probabil scotea dracii din acest script, dar nu mi-a convenit ideea să se audă un clopot de biserică atunci când vorbesc eu. Am rugat păsăricile de pe aici să tacă, dar văd că nu toate m-au ascultat. În general, când vorbesc cu toată lumea, trebuie să tacă, dar văd că nu e cazul aici. De, nu am vorbit pe limba lor, limba bănățeană. Aici nu găsești nimic altceva interesant decât niște copaci, niște gunoaie și niște bănci care sunt puse invariabil în soare. Deci probabil că unde este un petec de soare, acolo a fost pusă și o bancă, a fost amuzat. Nu mai am altceva de spus decât că acesta va fi cel mai scurt clip făcut de mine. Salutări botanice tuturor și fumă ca dracu!